iar viitorul este neînvinsă de 7 etape, perioadă în care a acumulat 15 puncte. Gazdele de astăzi îl au în poartă pe Vâlceanu, Pașov, Iutrici, Bilali și Pârvulescu, care este și căptanul echipei, joacă în apărare, Cașini și Dumitriu la închidere, Cordea, Petrescu și Longer în spatele bulgarului Ciunciucov. Nu pot evolua astăzi Patriche, Dobrescu, Rusescu, Tănase, de asemenea Eugeniu Cebotaru, titular în toate cele trei meciuri ale Naționalei Moldovei, jucate în această perioadă de întrerupere, este doar rezervă. Brigada de arbitri cu Radu Petrescu la centru, Viitorul are în poartă pe Căbuz, Boboc, Dobrosavlevici, Martinez și De Noier joacă în apărare, trei oameni la mijloc, Ciobanu, Mladen și Matei. În atac sunt Iancu revine după ce a fost și el indisponibil, bolnav, Mățan și golgheterul echipei, Kevin Lucasen. A reușit să câștige la masa verde pentru că s-a stins de două ori nocturna, într-un moment în care Iașul conducea cu scorul de 2-1. A început partida, o primă acțiune energică cu Ciobanu, centrând spre Lucasen, încearcă să recupereze Matei din seria 3, Liga 3. Lucasen, intervenția lui Vâlceanu. Boboc, din nou Ciobanu, fază prelungită a celor de la Viitorul. Se luptă acolo Petrescu și un șut al lui Mățan, care îl atinge pe Lucasen și ajunge ușor la Vâlceanu. Etapa trecută, când Viitorul s-a impus cu scorul de 2-1. Iancu scapă mingea de sub control. Dumitriu, Petrescu, acțiunea curge frumos. Boiciuc, Șunciucov încearcă să-și găsească un culoar. Pătrunde Boiciuc. Boiciuc, pasă bună la Dumitriu. Dumitriu, un șut deviat, e corner. Împotriva celor de la Gaz Metan Mediaș, juca pentru Hermannstadt. La Viitorul a fost în urmă cu 2-3 săptămâni un adevărat focar. În meciul de la Iași abia au încropit o echipă și iată penalti obținut de Mățan la această intervenție a lui Cașini. Minutul 18. Da, e o imprudență a lui Cașini, prinde piciorul. Sigur că Mățan, dacă eram în Premier League, ar fi continuat faza. Aici a profitat să cadă. Are 3 goluri în acest sezon. Iancu față în față cu Vâlceanu. Execuție nu slabă, ci catastrofală a lui Iancu. Practic o pasă la portar. De mult n-am văzut o asemenea execuție slabă. Vâlceanu nu numai că apără, dar prinde mingea, ceea ce se întâmplă destul de rar la executarea unei lovituri de la 11 metri. Centrarea lui Ciobanu și încă o dată Vâlceanu intervine fantastic la șutul lui Angel Martinez. Intervenție modestă a lui Lucasen! Gol fantastic! Înscris de Pașov! 1-0 pentru Academica din Clinceni! După greșeala lui Lucasen, Pașov șutează formidabil din demi-volee în vincul porții lui Căbuz. 1-0 din minutul 30 pentru Academica! Cea mai lungă serie de victorii a echipei din Clinceni în Liga 1 a fost de 4. Echipa lui a dominat până acum jocul. Iată-l pe Pașov cu o execuție uluitoare. Primul gol al bulgarului, dar Lucasen este cel care greșește, respinge modest. Iar Pașov prinde o execuție care ne demonstrează ceea ce am intuit deja din acest start de campionat. Este un fotbalist bun, foarte bun pentru Liga 1. 1-0 pentru Clinceni și ce vă spuneam de fotbalul care te pedepsește atunci când ratezi. Execuție este din comun, lasă însă pe Iutrici. Iutrici! Ce torpilă pe care Căbuz o respinge de subară. Pasă a lui Iancu pentru De Noier, la învăluire este Martinez. De Noier primește stopărul spaniol care centrează. Nu face rău, lovită de cap a lui Boboc, Lucasen! Faza este foarte periculoasă cu Mățan pe 6 metri, a ieșit greșit Vâlceanu. Scapă cumva Clinceniul. Ieșire neinspirată a lui Vâlceanu, care n-a calculat cum trebuie distanța față de minge. Intervenția disperată a lui Iutrici l-a împiedicat pe Mățan să înscrie. Aici Lucasen cade pe spatele lui Vâlceanu.
putea să-l accidenteze grav, printre primii trei antrenori din Liga 1. Să vedem această acțiune cu Boiciuc, două driblinguri și un șut deloc rău, care trece la o palmă de bară. Dobrosavljević a stat departe de el, i-a permis lui Boiciuc să șuteze. Bună acum lui Șunșucov, bulgarul driblează și va primi cartonaș galben pentru simulare. Atenție, Șunșucov este la al doilea avertisment. Și clinceniul rămâne în 10. Ce eliminare stupidă să iei al doilea galben pentru simulare. Iată de echipa gazdă. Iată aici duelul cu Mladen. De Noer, din nou Mățan. Intervine Pașov. Boiciuc, dribling bun, Boiciuc, cât pe ce să treacă și de Mladen. Iancu, alături. Dar mai este de jucat, mai sunt cel puțin 10 minute. Iancu, Ganea, intervenție excelentă a lui Vâlceanu, la un șut bun, cu pământul, spre colțul lung. Nici Viitorul n-a avut ocazii foarte clare, câteva șuturi, se termină cu o performanță excepțională pentru Clinceni. Victorie cu 1-0, al patrulea succes consecutiv. Clinceniul este pe 4 după mari granzi ai campionatului. La Viitorul se întrerupe o suită de 7 meciuri fără înfrângere.